cartea lui Rut, capitolul 2. Începem citirea cu versetul 3 la 17. 288, Rut, capitolul 2. Începem citirea cu versetul 3 până la 17. Ea s-a dus într-un ogor să strângă spice pe urma secerătorilor. Și s-a întâmplat că ogorul acela era lui Boaz, care era din familia lui Elimelec. Și iată că Boaz a venit din Betleem și a zis secerătorilor: Domnul să fie cu voi. Ei au răspuns: Domnul să te binecuvinteze. Și Boaz a zis slujitorului însărcinat cu privegherea secerătorilor: A cui este tânăra aceasta? Slujitorul însărcinat cu privegherea secerătorilor a răspuns: Este o tânără moabită care s-a întors cu Naomi din țara Moabului. Ea a zis: Dă-mi voie să strâng și să culeg spice dintre snopi rămase pe urma secerătorilor. Și de azi dimineață, de când a venit, a stat în picioare până acum și nu s-a odihnit decât o clipă în casă. Boaz a zis către Rut: Ascultă, fiică, să nu te duci să culegi spice în alt ogor, să nu te depărtezi de aici și rămâi cu slușnicile mele. Uită-te unde vor secera pe câmp și uită-te după ele. Am poruncit slugilor mele să nu se atingă de tine. Și când îți va fi sete, să te duci la vase și să bei din ce vor scoate slugile. Atunci ea s-a aruncat cu fața la pământ și a zis: Cum am căpătat eu trecere înaintea ta ca să grijești de mine o străină? Boaz i-a răspuns: Mi s-a spus tot ce ai făcut pentru soacră ta, de la moartea bărbatului tău și cum ai părăsit pe tatăl tău și pe mama ta și țara în care te-ai născut ca să mergi la un popor pe care nu-l cunoșteai mai înainte. Domnul să-ți răsplătească ce ai făcut și plata să-ți fie deplină din partea Domnului Dumnezeului lui Israel, sub ale cărui aripi ai venit să te adăpostești. Și a zis: să capăt trece înaintea ta, Domnul meu, căci tu m-ai mângâiat și vorbele tale au mers la inima slușnicei tale. Și totuși eu nu sunt nici măcar ca una din slușnicele tale. La vremea prânzului, Boaz a zis către Rut: Apropie-te, mănâncă pâine și moaie-ți bucata în oțet. I-a așezut lângă secerători, i-a dat grăunțe prăjite, a mâncat și s-a săturat și ce a rămas a strâns. Apoi s-a sculat să culeagă spice. Boaz a dat următoarea poruncă slujitorilor săi: Lăsați-o să culeagă spice și între snop și să nu o opriți. Și chiar voi să scoateți din snop câteva spice, să o lăsați să culeagă spice și să nu o înfruntați. Ea a cules spice de pe câmp până seara și i-a bătut ce culesese. A ieșit aproape o efă de orz. Amin. Sărbătoarea roadelor. Biserica Maranata, Ciceu, Georgești. Privim și astăzi la roadele minunate care sunt în biserică. Pentru că roadele sunt de mai multe feluri, după cum sunt și muncile și ogorul unde s-a lucrat. Și evidențiem în primul rând, așa după cum ne învață cuvântul, ceea ce este scris în Isaia 53 cu 11. Acolo scrie așa: Și va vedea rodul muncii sufletului lui și se va înviora. Ăsta este Domnul nostru Iisus Hristos, care a muncit în sufletul lui din greu și a obținut ca rod sfințirea noastră și a obținut ca rod mântuirea noastră, răscumpărarea noastră, salvarea noastră. E Domnul și privindu-ne fiecare, spunem la fel: Tu ești rodul suferinței Domnului Iisus Hristos. Suntem rodurile Domnului, suntem în casa Domnului și binecuvântăm pe acel care a muncit mult ca să putem fi rodul muncii sufletului lui. Apoi, privind spre ceea ce Domnul a poruncit și a zis așa: să dea pământul. Și pământul în ascultare de Domnul o dat pom de toate soiurile. O dat ierburi și verdeață de toate felurile. Iar pentru om i-a zis așa: ceea ce are sămânță să-ți folosească ca și hrană pentru a putea supraviețui. Tot ce are sămânță, să nu te ferește ea.
Ceea ce este fără sămânță și se înmulțește este hrană pentru animale. Dar ce are sămânță e o binecuvântare din partea lui Dumnezeu pentru voi, ca și hrana voastră. Și astăzi privim spre ceea ce este așezat aici în față și ne bucurăm pentru că vedem că bunul Dumnezeu o grijit ca toate acestea să ajungă în grădinile noastre, să ajungă în ogoarele noastre, să ajungă în cămările noastre. Pentru că scopul final al nostru, al fiecăruia dintre noi, este ca toamna să putem aduna rodurile. Nu ne bucurăm atât de mult de acel firicel de plantă când îl plantăm în pământ. Îl privim, dar nu ne bucurăm de el. Dar ne însoțește credința și nădejdea că la toamnă, din firicelul acela verde, voi mânca roșii, ardei, gogoșari și de toate. Mă gândesc că la toamnă, cât este el de mic, el îmi va da de mâncare. Și până atunci, ceea ce pot să fac este să-l privesc. Dacă pot să-l ocrotesc, să nu vină dăunătorii, dar în rest, ca să-l fac să rodească, nu am cum. Pentru că știința rodirii nu este la mine. Știința rodirii este la el. În fiecare plantă este semănată de Dumnezeu știința aceasta a rodirii. Pentru mine Dumnezeu a pus o altă știință, o altă rodire. Nu știu ce se întâmplă cu bobul de grâu. Pentru că Domnul spune că dacă bobul de grâu nu moare, rămâne singur. Dar dacă moare și putrezește, el se mulțește. Interesantă știința lui Dumnezeu. Încearcă să ne-o destăinuie și astăzi privim spre fiecare dintre aceste roade și nu știm. Este o vorbă omenească, o vorbă pe la nu știm cum Dumnezeu o răzbătut până la noi această extraordinară lucrare. Nu știu câte lupte s-au dat în bobul de grâu ca să ajungă aici pe masă. Nu știu câte lupte s-au dat în cartofi. Eu am fost acolo în pământ. Nu l-am văzut, n-am știut despre el. L-am privit la suprafață. Era ceva acolo, dar luptele care le-au dat el în pământ. Când au venit profeți de toate categoriile și ne-au spus de iarna trecută că o să fie cea mai grea iarnă pentru România. Că au venit alți profeți și ne-au spus că o să fie cea mai secetoasă vară pentru România. Că nu o să fie nimic pe ogoarele noastre. Dar Domnul este Cel ce face să rodească, mărit să fie numele Lui. Și pentru că Domnul face să rodească, toate acestea au ajuns aici. Dar nu să știm niciodată luptele pe care le-au dus și strugurul, și merele, și perele, și cartofii, și gogoșarii, și ardeii, și ceapa, și tot ce este aici. Pentru că fiecare, ca să poată să rodească, să poată să-și ducă la îndeplinire misiunea, au trecut prin multe etape, atâtea luni de zbucium, până a ajuns în etapa finală, atâtea lupte pe care le-au avut de dus. Când Domnul Iisus ne dă pilda aceea minunată cu casa, care era pe stâncă, spune că peste casa aceasta au trecut încercările, au venit vânturile, au venit vigiliile, au venit ploile torențiale, au venit inundațiile, dar spune casa aceasta a rămas în picioare. Roadele acestea sunt aici pentru că fiecare firicel de plantă a rămas în picioare. Când ne uitam că a trecut gheața peste Giurgești, oare va rămâne ceva în picioare? Gândiți-vă, firicelele acelea au întâmpinat grăunțele de gheață și au supraviețuit. Cum au rămas în picioare, numai Domnul știe. Nu avem de unde să știm noi, dar știm că marea bătălie pentru rodire a fost dată de fiecare plantă, de fiecare arbore, de fiecare copac în parte.
pomii cu sămânță. Mă duc în fiecare dimineață când ies cu vaca, aștept cireada să vină, trec pe sunuc și nu mă uit în sus, mă uit în jos. Culeg câte 3, 4, 5, 10 muci pentru că am de așteptat până vine omul să-mi ia vaca. Și mănânc în tihnă, în așteptare. Mănânc fără să mă gândesc luptele care s-au dat de fiecare nucă să poată să ajungă în starea aceea la mine. Nu privesc în sus la nucul ce mi-a oferit nucile acelea, ce mi-a oferit roadele acelea. Le mănânc, pentru că atât știu eu, pentru că atât e momentul acela să mă îndestulez pe mine. Dar astăzi, dincolo de îndestulare, privind spre Cel care ne-a dat rodurile, și nu putem spune decât îți mulțumesc, Tată, pentru că tot ceea ce avem este din mâna Ta. Îți mulțumesc, Tată, pentru că tot ceea ce suntem este datorită harului Tău. Omul lui Dumnezeu se uită, privește spre sine și spune: îți mulțumesc că m-ai făcut o făptură atât de minunată. Nu știu, v-ați privit în oglindă cu siguranță când ați venit încoace. V-ați aranjat ținuta, dar oare după ce ne-am aranjat ținuta în mod impecabil și am spus să nu ne vadă frații că nu ne-am făcut părul, că avem cravata într-o parte sau haina așa, prima dată a fost gândul către frați, către surori, către cei din biserică. Dar oare am spus Domnului și astăzi: îți mulțumesc, Tată, pentru chipul care mi l-ai dat, să mă privesc și să-mi privesc chipul și să mulțumesc Tatălui meu pentru tot ceea ce sunt, și apoi, în mod deosebit, să vin înaintea Mântuitorului și să spun: Doamne, îți mulțumesc că mi-ai făcut parte și mi-ai hărăzit harul acesta de a fi un rod al muncii sufletului Tău. Să știu că cine privește spre mine, privește ca spre un rod din cel mai minunat pom, pomul vieții. Pentru că așa ne spune Domnul: eu sunt calea, adevărul și viața, gloria Lui. Și El este Cel ce m-a rodit pe mine. Eu nu sunt decât un rod în mâna Domnului meu, plămădit de El, creat de El. Dar pentru că sunt așa, s-au dat lupte, s-au dat bătălii pe care eu nu le-am văzut, dar pe care le știu. Și bătăliile de pe Golgota au fost date pentru mine și pentru dumneata. Ce minunat să fii un rod! Ce minunat să vezi roadele în jurul nostru! Ce minunat să te poți bucura! Și în același timp să fie o bucurie, pentru că ne bucurăm de roade. Ăsta este adevărul. Nu te duci în grădină să culegi frunze. Cântăm cântarea cea frumoasă: și frunzele s-au veștejit. Privind spre frunzele care cad. Seara a fost minunat și nucul era plin de frunze. Când m-am dus dimineață, după o noapte geroasă, după o brumă groasă, s-a aștenut un covor gros de frunze. Pentru că a venit toamna, pentru că a venit încercarea, pomii au început să-și dezbrace haina și să întâmpine anotimpul sub un alt strai. Sunt perioade ale vieții când ne schimbăm straiele, dar vremea aceasta este vremea roadelor. Și astăzi e vremea bucuriei și a mulțumirii. De câte ori ne-am îndreptat spre Tatăl nostru din ceruri să-i mulțumim pentru o nucă, să-i mulțumim pentru un măr, să-i mulțumim pentru un fruct sau o legumă, să-i mulțumim pentru o roadă cât de mică, probabil cea mai mică, bobul acela de strugure care îmi face bine, gustul lui îmi place. I-am spus Domnului: Doamne, îți mulțumesc. Sau am considerat că așa e normal să-l mănânc, să-mi facă bine și să nu mă mai gândesc la cine e Cel care o rânduit ca în ciclul iubirii sale toate să se întâmple în fiecare an la fel. Eu să vin primăvara, să privesc spre nuc, să privesc spre măr, să privesc spre cireș
Și doar atât. Pentru că mai mult de atât nu pot să fac. Și să mă gândesc, oare anul acesta o să fie roade? Văd florile minunate și mă gândesc la fel. Oare florile acestea vor aduce roade? Și am văzut în atâția ani, ca o repetiție a încercărilor, flori frumoase, primăvară, dar nicio roadă. Pentru că au venit încercările vieții și au doborât floarea la pământ, fără ca ea să poată să dea mai departe rod. Încercările vieții încearcă să scuture roadele de pe noi. Dar ce minunat să poți să fii în grădina Domnului ca un smochin roditor și stăpânul să se bucure de tine. În ziua de astăzi ne bucurăm de îndestularea Domnului nostru. A fost secetă, a fost gheață, au fost vremuri grele, dar vedem că sunt și roade. Și pentru toate acestea nu putem spune decât, Doamne, mulțumesc. Și vom avea o sărbătoare a mulțumirii, o sărbătoare a roadelor în ziua de astăzi și vă privesc și vă văd mulțumiți și mulțumitori în același timp. Dar aș vrea ca fiecare să aibă posibilitatea să exprime mulțumirea aceasta înaintea Domnului. Mulțumirea prin cuvinte, mulțumirea prin cântare, prin poezie. Și aș dori cu toții să participăm la această sărbătoare a mulțumirii. Altădată aveam obiceiul să mai aducem invitați în biserică. Dar nu știu, îi puneam pe ei să muncească. Și noi stăteam și nu ne exprimăm. Păi, da, într-adevăr. Așa e. Spunem pământului, dăm pământului, spune copacului, dăm copacule. Și când e sărbătoarea mulțumirii, cămăm pe alții să mulțumească Domnului pentru ceea ce ne-a dat Domnul. Astăzi însă am dorit să putem mulțumi noi Domnului. Și frați și surori să putem participa în această stare de mulțumire înaintea Domnului cu tot ceea ce avem pe inimă și vom vedea cât de mulțumiți suntem înaintea Domnului. Cum ne ridicăm? Să slăvim pe Dumnezeu pentru tot ceea ce ne-a dat. Slăvit să fie Domnul. Amin. Când textul pe care l-am citit, n-aș vrea să trec peste el fără a spune câteva lucruri pe care le socotesc importante și interesante pentru noi toți. Cunoașteți întâmplarea cu Naomi, cunoașteți întâmplarea cu Rut, cunoașteți ceea ce s-a întâmplat în viața femeilor acestora, dar ceea ce aș vrea să scot în evidență în ziua de astăzi sunt spicele din urma secerătorii. E o parte pe care deseori o neglijăm. Suntem atât de contrariați de multele taxe și impozite care ni se pun în ziua de astăzi, când te uiți că zi de zi vin altele și altele pe capul oamenilor și stăm puțin, privim spre Scriptură și zicem că aici e vorba de o relaxare financiară, fiscală și nu este vorba de atâtea taxe în Scriptură. Și totuși, în bunătatea sa Dumnezeu impune niște reguli, impune niște legi care să însoțească bunul mers a poporului Israel și bunul mers a poporului lui Dumnezeu. Ca să poți să trăiești în armonie, în dragoste, trebuie să ai în vedere câteva aspecte pe care Dumnezeu le punctează de fiecare dată. Și privește spre recoltă și era un om și într-un an binecuvântat i-a rodit țarina foarte mult. Privește spre tot ceea ce are și ne aducem aminte ce rostește omul acela. O, ce minunăție! Fiindcă mi-a rodit țarina atât de mult anul acesta, îmi voi mări și eu ambarele. Anul acesta voi stoca tot mai mult din roadele pe care le-am primit din partea lui Dumnezeu. Domnul se uită spre el și rostește un cuvânt care ne alarmează. Și spune: nebunule, în momentul în care te-ai gândit că ceea ce ai primit din partea lui Dumnezeu constituie pentru tine
încă o sarcină în plus, aceea de a-ți mări hambarele, Domnul spune, nu, nu pentru asta ți-am dat atât. Nu pentru asta ți-am dăruit anul acesta atât, ci altul este scopul lui Dumnezeu de fiecare dată când îți dăruiește. Pentru că vrei, nu vrei, ai o gură și doar cu una mănânci. Ai un trup, doar pe el îl hrănești. Ai o viață, doar pe ea trebuie să o saturi. Nu mănânci cu două linguri, se spune la noi în popor. Și nu poți, oricât ai aduna, să mănânci mai mult. Atât ni s-o dat, atât avem și atât primim din partea lui Dumnezeu. Este harul și binecuvântarea lui Dumnezeu pentru noi. Și atunci vine cuvântul lui Dumnezeu încă de la începutul și spune așa. Cartoful. L-am adunat, este o grămadă mare de cartofi. Zice Domnul, împărțiți-o în 10 grămezi. O grămadă este mea, zice Domnul. Priviți aici. Belșugul lui Dumnezeu. Și de fiecare dată când ați dat cu combina, când ați golit bungărul, să nu uitați. Împărțiți în 10 grămezi. Una este a mea, zice Domnul. Și luați fiecare în parte. Și orice ni se dă din partea lui Dumnezeu, împărțiți-l în 10 grămezi și o parte este a mea, zice Domnul. Și aduceți înaintea Domnului ceea ce este a Domnului. Și după ce am adus înaintea Domnului tot ce este a Domnului, în Vechiul Testament și în mod deosebit în cărțile lui Moise, aflăm scris acolo lucruri importante și spune, dacă voi nu vă puteți descurca să aduceți la locul unde se adună toate lucrurile închinate Domnului, pentru că este prea departe de locul unde stați voi, spune, schimbați toate aceste lucruri în arginți. Și apoi duceți argintul acolo. Domnul găsește soluții, dar nu renunță la partea lui. Ce partea asta este a mea, e cuvântul Domnului pentru noi. Apoi din ce să rămâne, în mod deosebit Domnul spune așa, în ceea ce privește din ceea ce ți-a dat Domnul ție, nu uita de partea leviților care slujesc la templu. Celor nu le-am dat drept să lucre pământul, nu le-am dat nicio bucată de pământ în Israel, ei n-au pământ. Dar ei trăiesc și mănâncă din ceea ce le dați voi. Nu din partea mea, zice Domnul. Nu din-a 10-a parte, și din partea ta. Tu ești cel ce trebuie să faci parte levitului și preotului. Și după ce săvârșești și lucrul acesta, ai dat a 10-a parte Domnului, ai dat preotului și levitului, mai vine o problemă. Și la problema aceasta aș vrea să observăm. Era încă o lege în Israel. Niciodată să nu culegi a doua oară. Ci ceea ce a rămas după cules, să-l lași acolo. El să fie hrana străinului, a orfanului, a văduvei. Spre străinul care intră în cetatea ta și nu a apucat să semene, nu a fost în cetate la vremea aratului și a semănatului, dar a venit la vremea culesului. El trebuie să aibă ce să mănânce. A intrat în tarlaua ta, ce lasă să culeagă după ce tu ai cules. Și mai mult decât atât, ce lasă un colț din tarlaua ta neculeasă. Ca străinul, orfanul și văduva, la vreme de nevoie, să aibă ce să mănânce la tine în cetate. Să nu fie nevoie să cerșească. Să nu vină la ușa ta să spună, dă-mi o bucată de pâine. Să meargă și să-și culeagă. Și învață să muncească, dar lasă-l să culeagă în tarlaua ta, acolo unde tu ai semănat. Vă aduceți aminte, la Marea Judecată, vor veni unii și vor spune, știam și știm că ești un stăpân rău, care seceri de unde n-ai semănat și vânturi de unde n-ai trăierat. Știm lucrul acesta, Doamne, și știam. Ce dacă știai,
De ce n-ai luat în considerare că toate lucrurile acestea trebuie să le împlinești în viața ta? Vine Rut, Moabita, într-o vreme de criză extraordinară și ajunge în ținutul lui Israel împreună cu bătrâna soacră la vremea culesului. Să te așezi din nou după ce ai vândut pământurile, după ce ți-ai vândut casa, după ce ai vândut totul și ai plecat în Moab într-o altă vreme de criză și acolo ai avut o viață îndestulată. Dar au venit și acolo vremuri de negură și acum te întorci înapoi în țara lui Israel, care acum este îmbelșugată. Dar e vremea seceratului. Tu n-ai semănat. Ce te faci, Naomi? Ce te faci, Rut? Naomi spune lui Rut, du-te și culege spice de pe urma secerătorilor. Vor rămâne în aria cuiva spice pe urma secerătorilor. După legea lui Israel, ai voie să te duci și să culegi ceea ce rămâne. Pentru că Dumnezeu îngrijește de fiecare. Are în vedere ca aria mea să fie îndestulătoare pentru fiecare. În Israel nimeni nu are voie să moară de foame. Nimeni nu are voie să cerșească. În casa lui Dumnezeu nimeni nu are voie să cerșească. Și în casa lui Dumnezeu, în poporul lui Dumnezeu, toți trebuie să primească din partea lui Dumnezeu. Să-și primească pâinea cea de toate zilele. Spune că Dumnezeu, prea iubiților, ruile de pâinea ca prin somn. Dar interesant somnul acesta pe care îl doarme Rut. Ea se duce să culeagă. Îngrijitorul din timpul acela declară în fața marelui stăpân: de dimineață nu a stat un pic. A coles într-una spice. De dimineață nu s-a odihnit femeia aceasta și culege într-una. Se uită stăpânul și este cercetat de zelul acesta, de munca femeii acesteia, care nu vine să cerșească. Vine să invoce un drept constituțional, scris de Dumnezeu. Să lași în urma ta, să nu culegi totul. Ca cel care va veni să mai caute ceva în ogorul, în aria ta, să mai găsească ceva acolo. Și femeia aceasta găsește așa de mult încât seara se duce cu o ifă plină acasă la soacră sa. Azi am cules în aria lui Boaz. Astăzi Domnul m-a binecuvântat acolo. Hărnicia e răsplătită pentru că este acolo un om credincios care după ce și-a dat zeciuiala lui Dumnezeu, care după ce a dat partea preoților și leviților, nu a uitat și de legea care spune să lași în urma, să culeagă cei care vor fi străini. Iar Moabita aceasta a venit în ținuturile noastre ca să culeagă. Ea n-a semănat. Tot pământul și l-a vândut acum câțiva ani. Când a plecat din ținutul nostru, n-are unde să mai semene. Dar trebuie să mănânce. Cum rezolvăm problemele celor la care trebuie să mănânce? Lăsăm în urma noastră ceva pentru cei care sunt flămânzi? Încercăm să le dăruim ceva celor din jurul nostru care vin să culeagă în aria noastră? Sau de multe ori stăm și gândim: Doamne, am atâtea planuri. Iată că ținutul meu este cam strâmt. Nu încăpem și trebuie să mi-l mărim. Și am nevoie de toate resursele. Doamne, n-ai vrea să pui la bătaie și partea ta? Doamne, leviții s-ar putea să se descurce anul acesta și preoții. N-ai vrea, Doamne, ca să mă lași să opresc și partea lor?
Apoi în ce privește partea cealaltă a străinului, orfanului și văduvei, Doamne, n-ai vrea să mă îngădui anul acesta să nu deschid nimănui? Măcar un an, până mă îngraș din toate punctele de vedere și apoi o să deschid, Doamne, ușa și pentru Tine, și pentru levit și preot, și pentru străini, văduvă și orfan. Domnul este Cel care rămâne credincios. Și ce-o scris El rămâne să se împlinească. Cel care cu bucurie înfăptuiește cuvântul lui Dumnezeu primește răsplată din partea lui Dumnezeu. Binecuvântare și vreme de belșug. Dar cine nu se raportează corect la cuvântul lui Dumnezeu, în cartea Deuteronom, aflăm două aspecte. De o parte sunt binecuvântările și de o parte blestemele. Și zice, cine nu împlinește cuvântul lui Dumnezeu are parte de blesteme. Cine împlinește cuvântul lui Dumnezeu, ascultă, are parte de binecuvântări. Și acum zice, stă la dispoziția ta, omule, ca să alegi. Într-o zi a recoltei, într-o zi a mulțumirii, să mulțumești lui Dumnezeu. E atât de frumos să te oprești asupra fiecărui lucru și să-i spui Tatălui din ceruri, îl mulțumesc frumos. E atât de frumos să-L mulțumești pe Tata din ceruri, împlinind tot ceea ce cere El. Pentru că asta e starea de mulțumire. Nu poți să spui Tatălui, îți mulțumesc că mi-ai dat încă 5 milioane sau încă 100 de milioane ca să-mi cumpăr mașină pe care am răsturnat-o și pormă încă o dată și încă o dată și încă o dată altceva și altceva. Ci mulțumirea Tatălui e nu câtă stricăciune faci. Mulțumirea Tatălui din cerul e cum îl asculți în împlinirea poruncilor și a directivelor trasate de El. Ca să fie Tatăl din cerul mulțumit, trebuie să mă opresc asupra fiecărui rod pe care l-am îngăduit în viața mea și să-i mulțumesc. Mă privesc încă o dată în oglindă și știu, sunt rodul suferinței Domnului Iisus. S-ar putea ca în oglindă să văd un chip vesel, un chip bucuros. Și atunci să spun, ce bucuros e robul lui Dumnezeu. Da, pentru așa ceva Dumnezeu trebuie să fie mulțumit. Dar s-ar putea să fie un moment de criză, când fruntea mea să fie încrețită, când privirea mea să fie încețoșată, să fie fața mea negurată. Vreau să știți că și atunci sunt robul lui Dumnezeu. Și atunci suntem ai Domnului. S-ar putea ca lacrima să fie pe obrazul meu. Să știți că și atunci când lacrima curge, sunt tot a Domnului. Și Domnul mă iubește. Și Domnul mă ocrotește. Și Domnul este Cel ce îmi dăruiește și când sunt vesel, și când sunt trist, și când plâng. Domnul este Cel ce îmi dă cu bucurie. Dar cum reacționez eu înaintea Domnului pentru tot ceea ce primesc? În ziua de astăzi, într-o zi a mulțumirii, într-o zi a recoltei, într-o zi a roadelor, o zi binecuvântată de Domnul, starea mea trebuie să fie o stare de mulțumire înaintea Domnului pentru tot ce mi-a dat. Vreau să vă spun că am semănat într-un loc unde nu trăgeam nicio nădejde că anul acesta o să se facă mariceea. Au fost ani când am scos mugurași de acolo. Și anul acesta gândeam la fel. Pentru că am fost grăbit sub toate aspectele, nu știu, trece vremea atât de repede și n-am avut vreme să respect tot procesul tehnologic al agriculturii. În legea pământului am zis că nu o să iasă mare lucru. Dar e anul când am scos cea mai bogată recoltă. Ce pot să spun în fața unei astfel de realități decât, Doamne, îți mulțumesc. Privesc spre tot ceea ce mă înconjoară și mă bucur de ceea ce mi-a dăruit Domnul și spun, Doamne, îți mulțumesc. Privesc spre Biserica Domnului din ziua de astăzi. Ce frumoși sunteți! Ce minunați! Ce fain să fie băncile pline! Ce fain să fie copiii lui Dumnezeu în casa lui Dumnezeu! Dar toate acestea se datorează aceluiași Dumnezeu și bunătății.
Câte o bucățică și din mâna mea, da? Dar nu mâncați. Nu pe jos de ventilație. Nu pe eu vreau. Și eu vreau. Câte o bucățică luați și mâncați ca mulțumire din ceea ce ne-a dăruit Domnul ziua de astăzi. Și așa să rugăți să rămână și celorlalți. Tu ești tu. Tu și seara. Da.